Deci suntem în Penny. O să vă explic eu într-un alt video cu problemele cu fetița specială, cea mică. Și haideți să vă arăt ceva așa, spre exemplu, dulciuri. La ce nu se uită lumea când cumpără dulciuri pentru copiii lor? Hai să vedem. Un simplu papi. Dacă vă uitați la ingrediente și vă uitați la sarea pe 100 de grame, da? 0,2 grame. Ia să vedem. Kinder Bueno 0,272 0,272 pe 100 de grame sare. Deci ea nu are voie sare. Bine, acum regimul e un pic mai, nu mai e chiar atât de strict și pot să-i cumpăr ceva per porție cu mai puțină sare, da? O să vă explic într-un alt video despre ce e vorba. Dar ce vreau să trag, semnalul de alarmă pe care vreau să-l trag este: aveți grijă ce le cumpărați copiilor. Și uitați-vă întotdeauna la ingrediente și la câtă sare și cât zahăr, da, conțin. Pentru că ăsta, spre exemplu, pe un biscuit are 0,12 grame, ceea ce înseamnă enorm pentru un copil. Vă pup și aveți grijă de copiii voștri.